Să ridicăm mâinile și să spun că e vrenic de cinste cu toată biserica. Amin. Vrenic ești de cinste și închinare, ridicăm mâinile noastre, înălțăm numele Tău. Haideți să stăm ridicați, să dedicăm aceasta. Vrenic ești de cinste și închinare, ridicăm mâinile noastre, înălțăm numele Tău.
să fie Domnul, binecuvântat să fie numele Lui în veci de veci. Amin. Frații mei și surorile mele, toată cinstea, toată gloria este a lui Dumnezeu. Amin. Lauda e tot a Domnului. Amin. Închinarea din partea noastră aparține tot Domnului. Ceea ce este al nostru este smerenie, asumând la lui Dumnezeu în seara aceasta. Și așa cum am cântat cu toată biserica și cred că inimile și sufletele noastre s-au deschis pentru Cel ce a venit în mijlocul nostru, că El este mare. El este pregând de cinste, lăudat să fie Domnul, binecuvântat să fie El în veci de veci. Frații mei și surorile mele, Dumnezeu e prezent în locul acesta. A venit pentru nevoia fiecăruia dintre noi. A venit pentru că știe că eu și fiecare dintre noi avem nevoie de El. Și El este singurul care poate rezolva problema mea și problema ta. Indiferent cât e de mare, cât e de grea, El, Domnul, poate lăuda să fie numele Domnului. Frații mei și surorile mele, vrem să mulțumim lui Dumnezeu înainte de toate pentru strângerea din seara aceasta, pentru harul deosebit care îl are față de noi, pentru dragostea cu care ne iubește, adunându-ne în prezența Lui. Totodată mulțumim fraților care sunt în mijlocul nostru. Acum să-i număr pe toți pe rând, așa, cred că mi-am luat ceva timp, dar zic Domnul să-i binecuvinteze pe fiecare în parte. Domnul să lașă har, Duhul Sfânt să lucreze, Duhul Sfânt să cerceteze și Duhul Sfânt să ne ia pe fiecare în primire, ca să fim fiecare dintre noi o unealtă folositoare în locul și pătrățica unde ne-a pus Domnul pe fiecare. La rugăciune, la mulțumire, la cântare, la îndemnare și la cuvânt și în totul, să fie pentru slava lui Dumnezeu, binecuvântat să fie în veci de veci și lăudat să fie numele Domnului. Așa cum suntem în picioare, înainte să dau citire cuvântului din seara aceasta pentru timpul de rugăciune, am vrea cu toți să venim într-o rugăciune rugându-L pe Dumnezeu care este prezent, să se îndure de noi în seara aceasta, să aibă milă de noi și dragostea Lui să o reverse prin Duhul Său cel Sfânt și inimile noastre să fie inundate, frații mei și surorile mele, de puterea Domnului. Iar noi să-i spunem, Doamne, lucrează în seara aceasta așa cum Tu găsești cu care. Pentru că dacă Tu lucrezi, noi ne vom bucura în prezența Ta și îți vom da slavă și glorie Ție pentru că le meriți. Binecuvântat să fie Domnul. Intrăm cu toți în rugăciune și Domnul să fie slăvit în toate. Frații mei și surorile mele, înainte să dau citire câteva versete din Scriptură, cuvântului de la timpul de rugăciune, aș vrea să întreb dacă mai fost ceva din partea Domnului, să se spună ca poporul să ia aminte în întregime. Amin. Mei și surorile mele, cuvântul care îl voi citi pentru timpul de rugăciune, voi citi în 1 Corinteni, capitolul 9, începând de la versetul 24 până la versetul 27, numărul de pagină 1119. 1 Corinteni, capitolul 9, versetul 24 până la versetul 27 inclusiv. Ascultăm cuvântul Domnului, slăvit și glorificat să fie Dumnezeu Tatăl din cerul, Domnul nostru Iisus Hristos și glorie Duhului Sfânt. Apostolul Pavel vine și ne sfătuiește pe fiecare în parte și spune în felul următor. Nu știți că cei ce aleargă în locul de alergare, toți aleargă, dar numai unul capătă premiul. Alergați dar în așa fel ca să căpătați premiul. Toți cei ce se luptă la jocurile de obște se supun la tot felul de înfrânări și ei fac lucrul acesta ca să capete o cunună care se poate vesteji. Noi să facem lucrul acesta pentru o cunună care nu se poate vesteji. Eu deci alerg, dar nu ca și cum n-aș ști încotro alerg. Mă lupt cu pumnul, dar nu ca unul care lovesc în vânt, ci mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire. Ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Amin. Ne ocupăm locurile, frații mei și surorile mele. Și spunem cu toții, binecuvântat să fie Domnul. Lăudat să fie numele Lui în veci de veci, frații mei și surorile mele. Avem un Dumnezeu bun, frații mei. Avem un Dumnezeu plin de milă și înturare. Avem un Dumnezeu care în fiecare clipă ne poartă pe brațul Său biruitor. Dar, frații mei și surorile mele, ar vrea să mai spun în toată dragostea lui Dumnezeu, în toată bunătatea Lui și toată mila care o are, vreau să vă spun că Dumnezeu este și drept. Este și drept. Amen. De aceea zic, Doamne, ai milă de noi în seara aceasta. Și cercetează ființele noastre, viețile noastre. Ajută-ne ca de aici înainte să luăm hotărâri în dreptul nostru și să privim la alergarea noastră în fiecare zi, în fiecare clipă. Pentru că, frații mei și surorile mele, sunt vremurile când Domnul este gata să vină. Și mă întreabă cuvântul Domnului, mă întreabă Domnul pe mine, te întreabă Domnul pe tine. Popor iubit de Domnul, ești gata să-ți întâlnești cu Salvatorul? O, Doamne,
Ajută-ne să ne cercetăm înainte. Ajută-ne să pricepem și să înțelegem ce înseamnă să fim gata să te întâmpinăm pe tine. O, Doamne, ai milă de noi. Frații mei și surorile mele, am vrea ca frate Daniel împreună cu frații, cum sunt ei pregătiți, să laude pe Domnul cu o cântare. Iar după această cântare a fraților, fratele Cosmin, Domnul să le binecuvânteze, ne va motiva la următoarea rugăciune. Va fi o rugăciune în care vom sta înaintea Domnului, o rugăciune stând înaintea Mântuitorului, cerându-ne iertare, că nu trebuie să ne doare gura să-i spunem Domnului să se îndure de noi și să ne ierte. Și să ne dea Domnul ceea ce avem nevoie. Multe lipsuri spirituale sunt în viața noastră, frații mei și surorile mele. Când privim credința noastră să clatină, când privim dragostea noastră nu este atât de intensă în dreptul tuturor oamenilor din jurul nostru. Când privim bunătatea care ar trebui să fie în noi, nu este la fel, nu putem să o comparăm cu a Domnului niciodată. Când privim înțelepciunea, nu este atât de mare. Lumina în Cuvântul lui Dumnezeu și multe alte lucruri. Vorbim de pace, vorbim de multe lucruri sfinte, avem nevoie de El și fratele în direcția aceasta ne va motiva și Domnul să-i dea putere. Amin. După cântarea fraților. Binecuvântat să fie Dumnezeu, cântarea de Iisus este Haide, Doamne, Tine, Iisuse, Dumnezeu meu. Am o rugăminte la toată biserica. Am cântat înainte cântarea Vrednic ești de cinste. Atât de frumos auzea când lăudam toți pe Domnul, parcă era un cor îngeresc. La fel să cântăm și să lăudăm pe Dumnezeu de Tatăl Iisus și să spunem și ale Domnului Tine, Iisuse, Domnul meu. Amin. Să poate și afișa cântarea dacă She
și iar privesc în sus. Mi-aș are dor de tine, iubitul meu Iisus. Mi-aș are dor de tine, iubitul meu Iisus. Ce-aș face în suferință, ce-aș face în necaz? Ce-aș face în suferință, ce-aș face la necaz. De n-ai fi tu să mângâi lovitul meu obraz. De n-ai fi tu să mângâi lovitul meu obraz. Binecuvântat și slăvit să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Domnul Iisus Hristos să vă binecuvinteze, să ne binecuvinteze pe toți la oaltă. Mulțumim Domnul că ne-a adus pe toți la oaltă să ne bucurăm împreună. Și cum spune Psalmul 133, iată ce plăcut și ce dulce este să locuiască frați împreună, este ca un de lemnul de preț. Și astăzi Dumnezeu ne-a adus să fim toți împreună, să ne bucurăm, ca Dumnezeu să mai toarne Duh Sfânt în noi, ca Dumnezeu să ne mai dea bucurie. Chiar dacă săptămâna aceasta care a trecut, a fost lupte, au fost probleme, au fost neajunsuri, Dumnezeu aici este care vrea să ne întărească, care vrea să ne întărească, să-ți întărească genunchii rugăciune și Dumnezeu să ne dea puterea aceasta ca să putem să fim oameni ai biruinței. Îi mulțumim Domnului că ne-a dus cu bine în locul acesta, să putem să lăudăm pe Domnul toți împreună. Dar haideți să ne deschidem inimile înaintea lui Dumnezeu. Sunt așa o împietrire, că suntem foarte împietriți. În luptele care am trecut în săptămâna aceasta, suntem foarte împietriți. Dar haideți să lăsăm problemele la o parte, să dăm totul la o parte și ca să lăsăm pe Dumnezeu să coboare în viața noastră, să se coboare peste noi. Avem nevoie de bucurii, frați și surori. Nu să mai simte bucuria mântuirii peste noi. Doamne, revarsă din nou mântuire peste noi. Avem nevoie ca să ne luptăm. Cum Pavel spune aici, eu deci alerg, dar nu ca și cum n-aș ști încotro alerg. Noi știm încotro alergăm, frați și surori. Cum este alergătura ta? Cum este alergătura mea? Unde alergăm noi? Noi trebuie să știm că trebuie să alergăm spre împărăție. Mai avem noi gândul acesta noi, Doamne, eu trebuie să alerg spre împărăție. Nu să alerg, să vin doar la biserică și când este la capătul zilor mele, să nu știu unde să mă duc. Doamne, dă-ne putere ca să înțelegem, să alergăm și să ne luptăm lupta cea bună, frați și surori. Degeaba venim, predicăm, cântăm, facem slujbe, dacă inima noastră și trăirea noastră nu este după voia lui Dumnezeu. Totul este goană după vânt. Nu vom putea să avem parte de Dumnezeu dacă noi nu trăim după voia lui Dumnezeu. Toți știm de aici cum trebuie să trăim, dar de ce nu vrem să trăim cum ne vrea Dumnezeu, frați și surori? Domnul să ne dea puterea ca să putem să ne luptăm lupta cea bună în vremurile acestea. Ne luptăm cu una, cu alta, în familii, probleme, scandaluri, tot ce este în familie. Dar noi trebuie să ne luptăm să credem că Dumnezeu este la lucru. Dumnezeu este de partea ta, nu te-a uitat. Dumnezeu este care vrea să te ridice. Dumnezeu este care vrea să te mângâie. Dar totul ține de tine. Deschide-ți inima înaintea Lui ca Dumnezeu să pătrundă, ca să poată să dea biruință. Că dacă noi nu ne deschidem, venim la biserică, venim degeaba și plecăm tot cum am venit. Dar Dumnezeu să te umple de putere și pe tine și pe mine. Ca să putem să ne luptăm lupta cea bună. Cum Pavel să spune aici, să nu ne luptăm cu pumnul în vânt, ci să ne luptăm cu firea noastră, cu euul nostru. Dacă de multe ori noi credem că suntem mai buni,
Nu este nimeni mai bun unul față de altul, ci unul este care este mai bun și față de mine și față de fiecare. Chiar dacă tu știi să cânți mai bine, poate știi să predici mai bine, nu-ți disprețui fratele și sora, frate. Haideți să nu ne mai disprețuim, că Domnul Iisus Hristos nu-i place să ne disprețuim unii pe alții, ci lui Dumnezeu îi place să ne iubim unii pe alții. Doamne, de dragoste în poporul Tău. Dumnezeu să lasă unitate în poporul acesta. Să lasă pace. Surorilor, nu vă mai bârfiți, nu vă mai cârtiți una pe alta, că toți suntem la același soră. Tot tu ești cum Dumnezeu a îngăduit pe fiecare parte. Chiar dacă avem o slăbiciune, roagă-te pentru sora ta, roagă-te pentru fratele cu o slăbiciune care le vezi. Dar haide să nu ne disprețuim, că Domnul Iisus Hristos nu-i place să ne disprețuim, ci lui place să ne iubim unii pe alții. Pentru că spune cuvântul și spune așa unul cum dragostea acoperă totul. Și Dumnezeu să ne dea putere, când ai văzut pe sora ta, pe fratele tău, acoperă, roagă-te pentru el, stai de vorbă cu el, dacă poți, stai de vorbă cu el. Și Dumnezeu poate să ierte și pe tine, dar și pe mine. Și Dumnezeu să-mi dea biruința aceasta. Amin. Pentru că ne spune un lucru frumos Dumnezeu aici, în Deuteronom, niște lucruri foarte minunate și foarte pline de putere, care Dumnezeu astăzi ne spune ce vrei să-ți fac. Ce vrei? Este alegerea ta și alegerea mea. Cum vrei să plecăm din casa lui Dumnezeu astăzi? Vrei să pleci un om schimbat, o soră schimbată din casa lui Dumnezeu? Sau vrei din nou să pleci cu greutățile acasă? Dumnezeu este aici să-ți ia poverile, soră și frate. Dumnezeu este care vrea să ne elibereze de mânie, de răutate, de țigări, de băuturi, de toate lucrurile. Dumnezeu eliberează. Dar nu să spunem, Doamne, stai aici. Vreau să te slujesc, dar nu pot. Nu pot că mă ține judecata, mânia, cârtirea, țigara sau alte lucruri. Dumnezeu este să te elibereze. Haideți să spunem, Doamne, stai aici, am nevoie de tine. Am nevoie, Doamne, poate nu mă mai înțeleg cu soțul, nu mă mai înțeleg cu soția, cu copiii. Dumnezeu este aici. Când pleci de aici, ia pe Dumnezeu cu tine în casă. Amin. Nu mai lăsa pe Dumnezeu în biserică, ci ia în cortul tău. Și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. În Deuteronom, capitolul 30, la versetul 11, aș vrea să citesc și ne spune de la versetul 14. Dimpotrivă, este foarte aproape de tine în gura ta și în inima ta ca să o împlinești. Ce este în inima ta? Ce este în inima mea? Mai putem noi să împlinim ce ne-a spus Dumnezeu să împlinim? Dumnezeu să ne dea putere ca să împlinim totul, inima. Dă inima lui Dumnezeu pe deplin, frate și soră. Dă gura ta pe deplin ca Dumnezeu să vorbească prin gura ta. Amin. Nu să vorbească, să vorbești, să-ți mânjești buzele cu anumite lucruri. Nu. Dă inima lui Dumnezeu în totalitate. Dumnezeu nu are nevoie de mașina ta, de averile tale, nu are nevoie de nimic, ci are nevoie de inima ta. Dă inima lui Dumnezeu în ziua aceasta. Iată spun azi, înainte, viața și binele și moartea și răul, căci îți poruncesc azi să iubești pe Domnul Dumnezeul tău, să umbli pe căile Lui, să păzești poruncile Lui și legile Lui și rânduielile Lui ca să trăiești, să te mulțești, ca Domnul Dumnezeul tău să te binecuvânteze în țara pe care îi vei lua stăpânire. Dar dacă inima ta se va abate, dacă nu vei asculta și nu te vei lăsa amăgit să te închini înaintea altor Dumnezeu să le slujești, vedem, dacă inima ta nu se va abate de la Dumnezeu, vei avea parte de binecuvântare. Dacă inima ta nu se va abate de lângă Dumnezeu, vei avea parte de cer, vei avea parte de împărăție. Dacă inima ta, pe ce este inima ta, pe ce tu pui tu mai mult preț? Pui mai mult preț pe trupul tău? Pui mai mult preț pe înfățișarea ta? Dacă ai pus preț pe lucrul acesta, îmi pare rău să spun că nu ai încă inima în totalitate la Dumnezeu. Dumnezeu ne vrea ca să punem preț pe împărăția cerească. Amin. De multe ori, noi ca oameni mergem în oglindă, ne uităm, Doamne, cum sunt că să nu se râdă sora de mine, să nu se râdă fratele de mine. Este exclus lucrurile acestea. Noi trebuie să privim, Doamne, cum este inima mea înaintea Ta. Și Dumnezeu să ne dea biruință în lucrarea aceasta. Vă spun astăzi că veți speri și nu veți avea zile multe în țara pe care o veți lua în stăpânire dacă veți trece Iordanul. Iau azi cerul și pământul martori împotriva voastră, că ți-am pus înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața ca să trăiești, tu și sămânța ta. Iubind pe Domnul Dumnezeul tău, ascultând de glasul Lui și lipându-te de El, căci de aceasta atârnă viața ta și lungimea zilelor tale și numai așa vei putea locui în țara pe care a jurat Domnul că o va da părinților
tăi, lui Avram, Isaac și Iacov. Astăzi, întoarce-te la Dumnezeu din toată inima. Întoarce-te la Dumnezeu ca să poți să primești binecuvântarea. Dumnezeu să nu crezi că nu te iartă. Dumnezeu te iartă, frate, soră. Ai greșit înainte, Dumnezeu este aici ca să te ierte. Sunt frați care poți să te mărturisești la ei. Vrei să pleci un om schimbat? Mărturisește-te înaintea Domnului, mărturisește-te la frați. Nu mai pleca așa că nu se știe. Noi nu știm dacă mai ajungem la weekend. Dar cum plec eu din casa lui Dumnezeu? Dumnezeu este astăzi aici și spune, alege ce vrei. Vrei din nou să te întorci la mine? Vrei din nou să te ieri? Vrei viața veșnică sau ce vrei? Dumnezeu îți spune lucrurile acestea înainte, cum spune aici. Alege viața ca să trăiești tu și sămânța ta, tu și familia ta. Alege-ți pe Dumnezeu în vremea aceasta. Cât să mai poate găsi Dumnezeu. Cât mai poți să-L cauți pe Dumnezeu și este prezent. Alege pe Dumnezeu. Tu și copiii tăi, slujiți pe Dumnezeu. Chiar dacă noi de multe ori, nu știu de ce vorbesc, dar trebuie să vorbesc lucrul acesta, ne jucăm de apocăința. Dumnezeu astăzi vrea să fim pocăiți autentici. Copiii ai Lui. Să nu numai fim în biserică să pocăi și afară ca lumea. Trebuie să fim pocăiți cum sunteți în biserică. În biserică eu sunt sfânt, dar tu nu mă cunoști că sunt afară. Dar Dumnezeu să-mi dea putere cum suntem în biserică să fii și afară. De multe ori venim în haine frumoase, în biserică, dar afară, când ieșim de jos. Dumnezeu să ne dea biruință ca să putem să avem aceeași ținută și în biserică, același comportament și afară și ținută. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin. Vreau să ne ridicăm în picioare. Dacă ai făcut lucrurile astea care s-au auzit de aici, că am trăit până acum cum am vrut, că am făcut până acum ce am vrut, Dumnezeu este aici să te ierte. Spune, Doamne, am nevoie de iertarea Ta. Doamne, am nevoie ca să mă atingi pe mine, că n-am mai simțit prezența Ta, n-am mai simțit Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, am nevoie de iertarea Ta. Aveți nevoie de iertarea lui Dumnezeu? Amin. Să intrăm în rugăciunea aceasta cu credință că Dumnezeu poate să te ierte. Dacă crezi că Dumnezeu nu te iartă, ia un slujitor, du-te, mărturisește-te și crede că Dumnezeu se atinge de tine și îți dă iertare ție și familiei tale. Amin. Amin. Veniți după voia Ta, Dumnezeu. Frații mei, avem nevoie cu nemotivare și cuvântul. Strâng cuvântul Tău în inima mea. Și acum mă întreb eu, personal, dacă vrei să întreb ca și mine, Domnul să-ți dea putere și binecuvântare de la El. Doamne, pentru ce folosește mie cuvântul? Ca și o întrebare. Și apoi tot eu să-mi dau răspunsul. Pentru că fără cuvântul lui Dumnezeu sunt vulnerabil. Fără cuvântul lui Dumnezeu, la cea mai mică pedică din viața mea cad. Fără cuvântul lui Dumnezeu sunt pradă ușoară lucruri care mă înconjoară. Fără cuvântul lui Dumnezeu, oricând, în fiecare clipă în viața mea voi cădea. Dar atunci când am cuvântul lui Dumnezeu în viața mea, sunt mai mult decât biruitor. Nu că pot eu, și poate Cel ce m-a chemat la viață. Poate Cel ce a plătit prețul pentru mine. Poate Cel ce este viu în veci și vecilor, slăvit să fie numele Lui și binecuvântat să fie în veci de veci. Pentru că El are autoritate, frații mei, iar eu sunt al Lui. Pentru că El pentru mine a plătit cu preț de sânge, cu viața Lui însă. Și m-a răscumpărat și ne-a răscumpărat pe fiecare. Privesc la fiecare așa, puțin peste fiecare și suntem în locul acesta, frați, care ne-am văzut poate a doua oară. Dar binecuvântat să fie Domnul și lăudat să fie numele Lui în veci de veci. Pentru că frații mei și surorile mele din diferite colțuri ale României ne-a înfrățit Dumnezeu. Dacă aș fi trecut poate cu 10 de ani în urmă, înainte să-L cunosc pe Domnul, cu 25-26 de ani în urmă, înainte să-L cunosc pe Domnul, pe lângă un frate, lângă frate Neluțu, pe lângă frate Darius, m-aș fi uitat la el, el s-ar fi uitat la mine și nici nu ne-am fi salutat. Dar astăzi ne spunem frați, pentru că Hristos ne-a înfrățit, lăudat să fie numele Lui. Hristos a făcut între noi acea legătură, acea punte, acel lucru minunat pe care niciun om nu-l poate să facă și l-a făcut doar Dumnezeu prin Fiul Său, fiindcă ne iubește, lăudat să fie numele Domnului și binecuvântat să fie în veci de veci. Frații mei și surorile mele, cuvântul unde am dat citire ne spunea în felul următor și ne motiva și ne îndemna la niște lucruri de care fiecare dintre noi avem nevoie. Și să vorbea despre o alergare. În scurte cuvinte, apoi voi lăsa grupul, nu grupul din locul acesta, grupul de la München, Domnul să-l binecuvânteze de păstor Adriana împreună cu cei ce sunt surorile și frații, cum sunt ei organizați, să laude pe Domnul.
după acest îndemnul fratelui, și, nu, de fapt înainte și apoi rugăciune, dar și vreau să vă spun, spune că o alergare. Să nu uităm iubitul Domnului. Tu ai pornit o alergare împreună cu Hristos. A fost un start pentru tine și viața ta și pentru viața mea. Când Hristos a scris iertare în dreptul tău și viață veșnică în numele Celui ce a biruit la Golgota. Și de acolo a pornit startul tău, dar finalul e încă departe. Să treci finish-ul este important. Vă spuneam că Dumnezeu în locul acesta vom mai pierde bătării, pentru că suntem supuși lucrul acesta. Vom mai pierde bătării, însă să nu pierdem războiul. Să nu pierdem lupta finală. Și chiar dacă vom mai pierde bătării, să nu facem o obișnuință de lucrul acesta, frații mei și surorile mele. Și să zic, Domnul e bun, am greșit și astăzi, merg înaintea Lui și mă iartă. Cât de adevărat este că ne iartă Domnul și ne primește pe fiecare. Însă, frații mei și surorile mele, vrea Domnul și îmi spune așa, omule, vreau schimbare în viața ta. Vreau să văd că în fiecare zi te lupți, că în fiecare zi dorești, că în fiecare zi te umilești înaintea mea, că în fiecare zi îmi ceri ajutorul meu, că în fiecare zi ești gata să mă schimbi atunci când ai probleme. Așa cum vorbea Domnul prin Duhul Sfânt la sora, unde-i Domnul? Lângă ea. Lângă mine, lângă fiecare dintre noi. Slăvit să fie Domnul și binecuvântat să fie El în veștărești. Lăsăm grupul să laude pe Domnul cu cântare, iar după cântarea grupului, Domnul să binecuvânteze pe fratele Lucy, să ne motiveze la următoarea rugăciune și Domnul să-i dea putere. Va fi o rugăciune în care vom sta înaintea Domnului pentru bolnavi. Vom sta pentru cei bolnavi trupește, dar și bolnavi spiritual. Și vom aduce pe altarul Domnului și vom încredința în mâna Domnului și Domnul să dea vindecare, după cum a spus în această seară. Frații mei, să ne rugăm cu credință că Domnul lucrează, lăudat să fie în vești regi. Amin.
Al lui Dumnezeu să fie slava, cinstea, mărirea și puterea, căci El le merită în veci. Amin. Vă binecuvintez în numele Domnului și mă bucur să fiu în mijlocul dumneavoastră pentru prima dată. Să știți că Dumnezeu vrea să ne bucurăm unii de alții, pentru că Dumnezeu ne-a făcut frați și mai mult de atât, El se bucură de noi. Adică spuneau frații la început că El ne-a adunat, El ne-a strâns și în ziua de astăzi, fiindcă are în vedere viața noastră, are în vedere binele nostru. Dumnezeu ne-a dus aici că vrea să ne facă nu bine, nu puțin, ci mult bine. Dar să știți că ține de noi. Să spunea la început că contează cum ne deschidem inima, cu ce inimă venim înaintea lui Dumnezeu, că cuvântul spune că El satură după dorință tot ce are suflare de viață. Trebuie să avem și noi dorința, setea, foamea după Dumnezeu. Mai spunea Dumnezeu, veniți la mine toți cei trudiți și împovărați. Dacă astăzi ești un om trudit, un om împovărat, un om care ai greutăți, un om care plângi, care suferi, ai venit în locul potrivit. Domnul Iisus e aici și te așteaptă. Te aștepta să vii. Te aștepta să vii, poate că de multe ori l-ai ocolit, poate de multe ori l-ai evitat pe Dumnezeu, dar Dumnezeu de câte ori te-a dus a vrut să-ți facă bine. Și niciodată rău. Pentru că spune că El nu dorește moartea păcătosului, a nimănui, ci ar vrea ca toți să se întoarcă. El ar vrea ca toți să vină la lumina sa, unde este viață, unde este bucurie, unde este pace, unde nu sunt greu și răul pe care l-ai în viața ta, în vremea asta. Dumnezeu de asta a venit pe pământul acesta, să facă bine oamenilor. Mi-a făcut și mie mult bine Dumnezeu, să știți. Și de aceea, cum spune în Psalmul 116, vreau să spun și eu. Iubesc pe Domnul, căci El aude glasul meu, cererile mele. Da, El și-a plecat urechea spre mine, de aceea îl voi chema toată viața mea. Mă înfășuraseră legăturile morții și mă apucaseră sudorile mormântului. Era în pradă necazului și durerii. Așa cum ești tu acum. Așa cum poate sunt mulți acum. În necaz, în durere, în suferință. Poate că sunt oameni la răscruci de drum și nu știe ce să facă. Și diavolul vine și le spune că nu mai are niciun rost să-și pună capăt vieții. Nu, ăla e gândul diavolului. Dumnezeu astăzi vrea să-ți înnoiască viața. Vrea să-ți dea o inimă nouă. Spunea tot psalmistul David și ruga pe Dumnezeu și am vrea și noi astăzi să rugăm. Și să-i spunem în felul următor, cum îi spunea psalmistul, zidește, Doamne, în mine o inimă curată. Amin. Avem nevoie de o inimă curată. Avem nevoie de o inimă nouă. Amin. Pe care numai Dumnezeu poate să o dea. Binecuvântat să fie numele Său. Amin. Pe mai departe, am vrea să rugăm pe Dumnezeu și să venim cu cauzele, cu cererile noastre. Dar înainte de toate, am vrea să privim la sufletul nostru. Acela are nevoie de Dumnezeu în primul rând, nu trupul acesta. Dumnezeu are în vedere sufletul nostru. El știe dacă avem nevoie de vindecare sau nu. Să știți că în cer poți să intri cu un cancer, cu alte boli grave și mortale, dar cu păcat nici de cum. De aceea, în toată Scriptura, Dumnezeu întâi a vindecat sufletul și apoi trupul. Pentru că Dumnezeu știe că sufletul nostru este veșnic. Și de aceea nu dorește moartea păcătosului. Pentru că sufletul nostru nu moare, trăiește veșnic. Dar depinde de noi, pe pământul acesta, unde ne-l pregătim. Vorba aceea care o știm toți. Cum ne așternem, așa dormim. Și noi am vrea să dormim la sânul Domnului nostru Iisus Hristos. Unde este pace, unde este bucurie. Bucurii nu din astea trecătoare de care ne dă plăcerile astea de o clipă. Nu bucurii de care ne bucurăm noi așa și ne trece într-o oră, o zi, 2 sau 3. Că spune o altă vorbă că orice fericire 3 zile ține și cam așa este. Dar să știți că la Domnul Iisus bucuria ține o veșnicie. Sunt bucurii nespuse. Mulți poate ne îndeamnă și te îndeamnă că pocăința e o ciumă, pocăința e o închidere a vieții, nu este așa. Pocăința este adevărata viață. Că de altă parte spunea așa cuvântul și spune cuvântul Domnului, că voi
Epistola către Efeseni, mi se pare, voi erați morți în păcatele și în greșelile voastre. Oricare care trăiește într-un păcat și în greșeli, într-o viață întunecată, este o viață moartă. O viață care duce la pierzare, dar adevărata viață este la lumină. Pentru că ce se întâmplă? Lumina a venit în lume, tocmai ca să lumineze pe cei ce sunt în întuneric. Dar să știți că au fost oameni care n-au iubit lumina, au iubit mai mult întunericul. Știți de ce? Pentru că faptele lor erau rele și n-au vrut să se lase de faptele lor rele. Și cuvântul lui Dumnezeu spune să se lase cel rău de calea lui cea rea, să vină la lumină și va fi mântuit. Haideți să venim la lumina Domnului Iisus Hristos, să pătrundă această lumină. Trăind în lumină vom avea pace, vom avea bucurie, vom avea o viață îmbelșugată. Este adevărat, nu o viață de asta de care ne imaginăm noi cu firea noastră, dar odată ce lumina lui Dumnezeu pătrunde în inima noastră și zidește o inimă curată Dumnezeu în noi, vom vedea care sunt adevăratele valori. Cu firea noastră pământească, privind către valorile pământului acestea, ce este trecător, ce este... Dar când Dumnezeu te înnoiește și îți înnoiește mintea, vei vedea cu alți ochi, vei simți cu altfel cu inima ta, vei vedea și vei urâ toate bogățiile pământului acestea. De aceea să venim la Dumnezeu, să venim la Domnul Iisus Hristos, care iartă, sângele Său care mai are putere și astăzi să ierte, să spele, să rupă lanțul. Să știți că și eu în viața mea am fost un om trudit, un om împovărat, un om care am ajuns la o răscruce de drum, un om care am vrut să-mi pun capăt zilelor mele, nu mai vedeam scăpare. Dar așa cum am citit în Psalmul 116, și aș vrea din nou să vă citesc, și Dumnezeu El să străpungă prin Duhul Său orice inimă și să ne facă să înțelegem această binecuvântare, această mântuire care ne este pregătită și dată fiecăruia dintre noi. Dar trebuie să o primim, frații mei, trebuie să o primim oameni și prieteni al lui Dumnezeu. Și spune, dar am chemat numele Domnului și am zis, Doamne, mântuiește-mi sufletul. Așa am spus eu, Doamne, nu mă lăsa să mor nemântuit. Și Dumnezeu a venit, chiar în momentul acela, așa cum se face, și mi-a alungat gândul ăla de sincere. Mi-a alungat teama, mi-a alungat frica, a rupt legăturile. Frații mei, am avut dureri ale sufletului, ale inimii, stări de care numai eu știu, stări care diavolul căuta și să mă omoare într-un cuvânt. N-aveam liniște, mă zvârcoleam în pat, n-aveam un somn bun, un somn liniștit, pentru că diavolul mă legase, diavolul avea peste mine putere. De ce? Pentru că eu îi făceam voia lui. Dar când am chemat numele Domnului, a venit și m-a izbăvit. A rupt lanțul băuturii, lanțul țigării, a rupt lanțul curviei, a rupt lanțul gândurilor rele. Fiindcă să știți că nu doar astea sunt păcate, că spunea Ioan, mergeți, îi mustra pe cei din vechime, unii care credeau și veneau așa la Domnul Iisus Hristos, doar de fațadă, așa, nu trebuie să ne întoarcem din toată inima la Dumnezeu. Și le spunea, mergeți, dar întâi și faceți roade vrednice de pocăință. Și acestea nu s-astea mai întâi să ne lăsăm de țigare, de băutură, ci să ne lăsăm de răutate, de mânie și de gânduri. Dumnezeu în ziua judecății va judeca gândurile omului, gândurile ascunse ale inimii, acelea până acolo. De aceea, și noi, ca să ne lăsăm de gânduri rele, numai prin puterea lui Dumnezeu, prin ajutorul Lui. Căci Lui a fost dată toată puterea în cer și pe pământ, Domnului nostru Iisus Hristos. De aceea vrei să fii un om fericit, un om binecuvântat, un om sănătos în primul rând spiritual, alege-L pe Iisus. Vină la El. Fie cei trudiți și împovărați. Aici versetul acesta se referă la cei ce încă nu s-au întors la Dumnezeu, la cei ce încă nu L-au primit în viața lor ca Domn, Stăpân și Dumnezeu. Fie că, spune cuvântul, veniți, ferice de toți cei flămânzi și însetați după neprihănire. Dacă ai sete și ești flămând, vino și Dumnezeu, El îți va da.
El te va ajuta să te lași de gânduri, să te lași de tot ce nu este după voia Lui. Dar alege-L, strigă-L, strigă către El, că El este gata să vină în ajutor. Și apoi Dumnezeu, cu siguranță, El va avea grijă și de trupul acesta. Fiindcă Dumnezeu ne cheamă să fim lucrători împreună cu El și Dumnezeu nu are nevoie de oameni care să nu poată să facă și să lucreze ceva. Și chiar bolnav fiind Dumnezeu în neputința aceasta, în slăbiciunea aceasta, Dumnezeu și arată puterea. Am auzit mărturii care oameni bolnavi cu cancer au trăit 20-30 de ani. A cui este minunea aceasta? Știm că un cancer în 5 ani te cureți, dar să trăiești 20-30 de ani aici e mâna lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Vrei viață fericită, vrei vindecare spirituală și a sufletului, vină la Iisus. De aceea să ne ridicăm în picioare. Și dacă mai avem și cauze, printr-o ridicare de mână, prin rostirea cu gura, să le aducem înaintea lui Iisus și El sigur va lucra. Amin. Domnul să lucreze. Aduc și eu cu fratele meu Cristi, are 38 de ani, care face dializă de 3 ori pe săptămână, ca Domnul să se atingă de el, să-i facă și lui rozul mădular. Amin. Domnul Iisus să lucreze. Dumnezeu să cerceteze, Dumnezeu să străpungă orice inimă, fie ea neîmpietrită, fie ea împietrită. Dumnezeu să lasă pe Duhul Său cel Sfânt, care este Duhul adevărului, să lase pe Duhul Sfânt care este acela care convinge pe om de păcatul lui, de starea lui. Și, frații mei, lăsați pe Duhul Sfânt să lucreze. Amin. Oameni, lăsați pe Duhul Sfânt să lucreze. Dumnezeu, tot ce dă și tot ce face este spre mântuire, spre bine, spre a ne face mult bine, să lăsăm, să ne deschidem inima și să nu ne împotrivim. Și Dumnezeu El să lucreze. Amin. Să pun întrebarea acum. Nu vreau să fac numele rău ceea ce o să întreb. Dar credem noi tot ce se întâmplă în mijlocul nostru. Fiecare. O, Doamne, dă-ne putere și credință. Doamne, îndură-te de fiecare dintre noi. Frații mei, Dumnezeu ne vorbește în dragoste. Dumnezeu ne vorbește în milă și în bunătate și ne cheamă Domnul la pocăință. Însă, de multe ori, unele lucruri mărunte, lucruri care nu au nicio valoare, ne pun într-o situație în care nu mai suntem plăcuți Domnul. Și zic ca Dumnezeu să se îndure de fiecare dintre noi. Frații mei și surorile mele, suntem abia la doar rugăciune în seara aceasta și cu ajutorul Dumnezeu, cred că o să fie timp mult mai lung în seara aceasta. Amin, amin. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu răbdare. Amin, amin. Și dacă e nevoie cu îndelungă răbdare. Amin, amin. Ca să nu mai vorbesc și de răbdarea Sfinților. Că voi, frații mei și surorile mele, voi sunteți Sfinți, nu? Amin, Doamne. Glorificat să fie Domnul, lăudat să fie Domnul. Și de ce vă consider că sunteți Sfinți? Pentru că sângele lui Hristos este peste fiecare dintre noi care am încheiat un legământ cu El, frații mei și surorile mele. Știți lucrul ăla când un frate ortodox, eu îi numesc frați, că sunt frații noștri, a intrat într-o casă de rugăciune penticostală. Și frații noștri ortodoxi sunt învățați cu Sfinți pe pereți. Când a intrat într-o casă de rugăciune penticostală, el privea pe păreți așa să vadă și acolo unde e Sfântul Pătru, unde e cutare, unde e ălălantul, unde e celălantul. Fratele păstor a înțeles ceea ce el privea și ceea ce el căuta. Și îi spune printre altele așa: Sfinții la noi nu sunt pe pereți. La noi Sfinții stau pe scaune. Cei ce stau pe scaune sunt Sfinți. Slăvit să fie Domnul, pentru că El ne-a curățit și El ne-a sfințit și El ne dă putere să rămânem în voia Lui fiecare dintre noi și Dumnezeu să ne ajute. De aceea, frații mei și surorile mele, vor mai fi două rugăciuni de aici înainte. Pentru că, știți, cred că rugăciunea mea este folositoare mie.
Și Domnul nu se supără când noi strigăm către El. Dumnezeu nu se întristează, din contră, Domnul se bucură și zice, uite-mă copiii mei să unesc în seara aceasta și vor cu orice preț să înalță cereri și rugăciuni de tot felul ca eu să lucrez. Și noi, prin atitudinea noastră, suntem cei care, la un moment dat, prin stăruința noastră sâcăitoare, cum spune și cuvântul lui Dumnezeu, putem să-L determinăm pe Dumnezeu să ne asculte și să lucreze. Pentru că așa spune ăla, dă-mi, te rog, pâine. Că a venit un prieten de-al meu și n-am ce să-i pun pe masă. Știi ceva, omule, eu dorm acum, copiii în pat cu mine, soția, nu pot să mă ridic să-ți dau pâine. Și el insistă, ce spune cuvântul? Vă spun că să vă ascultați și vă da tot ce-i trebuie. Aleluia! Tot ce-i trebuie. Tot ce-i trebuie. De aceea, în seara aceasta, Domnul să ne dea tot ceea ce ne trebuie fiecare. Amin. Tot ceea ce avem nevoie e în mâna Domnului. Și a venit Domnul, frații mei și surorile mele, cu daruri pentru fiecare. Are Domnul să dea fiecare dintre noi câte ceva. Nu vine Domnul cum venim noi de multe ori, știți? Doamne, nu am în seara aceasta, iertați-mă că spun lucrul ăsta, la colectă, nu prea am bani în buzunar, dar știți, eu am vreo 100 de euro în buzunar, dar o am cu un alt scop și nu prea îmi tind mâna la 100 de euro, că am pus în altă direcție acolo și zic, nu vreau să iau 20 de euro din 100 aia să pun la colectă în seara aceasta. Sunt sărat, Doamne, mă știi în seara aceasta. Și Domnul, frații mei, nu vine să zică că e sărat. E bogat Domnul și în bunătate, e bogat Domnul și în dragoste, e bogat Domnul și în iubire, e bogat Domnul și în pace, și în iertare, în toate lucrurile. Și El mă știe și ne știe pe fiecare dintre noi de ceea ce avem nevoie. Dacă am nevoie de pace, Domnul îmi va da pace. Dacă am nevoie de dragoste, Domnul îmi va da dragoste. Am nevoie să pot să iert, Domnul îmi va da putere să iert, fratele meu și sora mea. Pentru că noi la asta suntem chemați și lăudați să fie Domnul și binecuvântat să fie El în veci de veci. Și Dumnezeu să ne ajute și să ne dea putere și răbdare, cum spuneam mai înainte, că avem nevoie de ea, frații mei și surorile mele. Fratele Daniel împreună cu fratele Tuțu și cu fratele, cum îi găsesc cu cale, va mai lăuda pe Domnul cu o cântare, iar fratele Sami ne va motiva la următoarea rugăciune și Domnul să-i dea putere și va fi o rugăciune unde ne vor ruga pentru biserică. Biserica Domnului nu suntem doar noi din locul acesta, frații mei și surorile mele. Și Biserica Domnului este pe întreg pământul. Cei ce cheamă pe Dumnezeu în duh și în adevăr și se închină lui Dumnezeu sunt cei ce au încheiat un legământ cu Dumnezeu. Ne rugăm pentru bisericile din satele noastre, de unde venim din România. Eu obișnuiesc și mă rog pentru frații mei de la mine din satul meu. Pentru că acolo l-am cunoscut pe Domnul. Acolo m-a crescut Domnul. Între frații ăia, așa cum au fost ei. Dar Domnul să fie slăvit pentru toate. Ne rugăm, frații mei, pentru slujitori, păstori, prezbiteri, diaconi. Ne rugăm pentru comitetele din biserici, ca Domnul să dea lumină și călăuzire prin Duhul Său cel Sfânt, ca toate lucrurile să se facă după cum este scris. După voia lui Dumnezeu. Să nu trecem să nu ieșim din tiparul Scripturii. Să rămânem în tiparul Scripturii, pentru că ea este îndreptarul vieții mele. Ea este lucru care mă apropie de Dumnezeu. Ea este lucru care mă ține în viață. Ea este lucru care într-o bună zi mă va face vrednic să intru în împărăția lui Dumnezeu. Nu alte lucruri. Dumnezeu să fie slăvit și binecuvântat. Frații Domnul să dea putere. Și așa cum a spus fratele Slavă ție, Doamne! Înainte de ultima rugăciune care am făcut-o, Iisus, fratele, să caute acordul la cântarea Întoarce-te la dragostea din tine. Fratele zice să ne rugăm pentru biserică, pentru rugăciune. Facă Dumnezeu ca biserica Domnului să se întoarcă la dragostea. Întoarce-te la dragostea
Slăvit să fie Dumnezeu! Amin. Îi mulțumim lui Dumnezeu în primul rând pentru că suntem aici. Am venit unii dintr-o parte, unii din alta, unii de mai aproape, unii mai de departe, dar singurul lucru și primul lucru pe care trebuie să-l facem este să-i mulțumim lui Dumnezeu, pentru că El ne-a ajutat să ajungem aici. Mi-a plăcut foarte mult ceea ce s-a petrecut până aici. Călăuzit de Dumnezeu, fiecare dintre noi. Mi-au plăcut îndemnurile care s-au spus, mi-au plăcut lucrările care au fost. Am simțit că sunt din partea lui Dumnezeu. Mi-a plăcut foarte mult cum a început fratele, spunea că tot ce avem nevoie e cuvântul lui Dumnezeu. Nu trebuie să facem nimic, nu trebuie să apelăm la lucruri care lumea le face. Noi trebuie să apelăm la cuvântul lui Dumnezeu. Prin cuvântul lui Dumnezeu ne putem face totul, putem birui totul. Am venit aici, probabil, fiecare cu gânduri diferite. Am venit, poate, îngândurați de ce va fi mâine, de ce va fi în viitor. Poate ne uităm la ce se întâmplă în jurul nostru. Poate ne uităm în familia noastră să vedem și ce se întâmplă și vedem că nu merge bine familia noastră, nu merge bine viața noastră. Am venit fiecare cu tot felul de gânduri, dar cred că fiecare dintre noi am venit cu același gând, chiar dacă am venit din diferite părți, din diferite țări. Și știți care e gândul acela? Noi am venit aici în numele Lui Dumnezeu. Am venit aici în numele Lui Dumnezeu și în numele Lui găsim tot ce ne dorim. Se vorbea din partea Duhului Sfânt că unii au nevoie de mântuire și erau îndemnați de Dumnezeu să se apropie de Dumnezeu, să vină la mântuire. Se vorbea din partea Duhului Sfânt că unii sunt slabi și nu mai știu încotro să apuce. Și Duhul Sfânt îi îndemna să se apropie de Dumnezeu. Am fost atent la lucrurile acestea și mi-a plăcut și am putut să identific că acesta e cuvântul lui Dumnezeu. De multe ori vin tot felul de învățături și ne îndeamnă să facem ceva. Dar nu trebuie să facem nimic altceva decât să venim la Dumnezeu. El e Cel care dă tot. Unii avem nevoie de iertare. Unii avem nevoie de vindecare. Unii avem nevoie de eliberare, așa cum se și vorbea din partea Duhului Sfânt. Toate acestea și multe altele le găsim doar la Dumnezeu. Și nu trebuie să facem nimic pentru ele ca să le căpătăm. Ele sunt dar din partea lui Dumnezeu. Și un cuvânt pe care vreau să-l aduc în fața dumneavoastră e din Romani, capitolul 3. Încă de la subtitlu, dacă o să fiți atenți în Biblie, probabil pe care nu apare, dar în Biblie apare, capitolul 3, de la versetul 21, și subtitlul spune așa: iertarea prin credință. Noi primim iertarea prin credință. Nu trebuie să facem nimic pentru ca să căpătăm iertarea lui Dumnezeu. Noi nu putem să plătim ceva pentru păcatele pe care le-am făcut. Cel ce a plătit e Domnul Iisus. E sângele lui Iisus care a curs pe Golgota. E singurul care ne poate ierta de toate nelegiurile pe care le avem. Și se vorbea și în îndemnuri, și prin Duhul Sfânt, că suntem păcătoși. Am păcătit înaintea lui Dumnezeu și cred că e de drept să recunoaștem fiecare dintre noi că ce-am păcătit înaintea lui Dumnezeu. Dar iertarea o găsim doar la Dumnezeu. Și putem să accesăm iertarea lui Dumnezeu prin credință. Nu trebuie să facem nimic. Se menționa foarte frumos despre frații noștri, să-i numim așa, frații noștri ortodoxi. Ei știți ce fac? Când se simt păcătoși, când se simt greșit, când au nevoie de iertarea lui Dumnezeu, când au nevoie de intervenția lui Dumnezeu. Vedeți că și în ei se zbate gândul acesta, că ce au nevoie de Dumnezeu. Dar știți ce fac ei? Ei caută, exact cum se spunea, sfinți. Merg în anumite locuri, merg la mănăstiri, merg pe munți, merg în tot felul de locuri. Apelează la sfinți aceștia pe care ei iau, la tot felul de sfinți. Caută moaște, dacă vreți. Caută ceva palpabil. Și prin asta ei zic, bă, dacă mă duc acolo, dacă fac cu tare lucru, dacă mă ating de cu tare lucru,
o să fiu iertat. Și ei și declară câteodată, îi vedem pe la televizor și prin anumite locuri. Ei zic, mă simt așa curat, așa eliberat. Dar vedem aici că acesta e adevărul, acesta e dreptatea. Și în Biblie zice, iertarea se capătă prin credință, nu prin altceva. Noi dacă trebuie să ne atingem de ceva, acela îi scaunul îndurării. Așa ne îndeamnă Biblia. Apropiați-vă, atingeți-vă de scaunul îndurării. Veți primi iertare, veți primi binecuvântare, veți primi mântuire, totul prin credință. Nu trebuie să facem nimic. Aici, chiar în seara aceasta, în locul acesta, se poate căpăta lucrul acesta. Dar nu neapărat în locul acesta, putem și acasă. Dacă îl cerem pe Dumnezeu, așa cum spunea și mărturisea fratele Luciu. La un moment dat a fost în punctul ăla culminant de disperare și a zis, Doamne, dacă nu intervii Tu, diavolul o să facă ce vrea cu mine și diavolul ne vrea moartea. Însă Domnul Iisus vine și ne spune în cuvântul lui Dumnezeu că El nu ne vrea moartea. El și-a dat viața Lui pentru ca noi să avem viață. Așa cum și spunea, vrem să facem rugăciunea aceasta pentru biserică. Noi suntem biserica, nu biserica aceasta locală. Noi toți suntem biserica lui Dumnezeu. Biserica lui Dumnezeu e formată din noi, din fiecare. Unii în Germania, unii în Austria, unii în România. Fiecare unde ne aflăm. Cei care am crezut în Domnul Iisus, aceia facem parte din biserica lui Dumnezeu. Să ne rugăm pentru ceea ce avem trebuință, ce simțim noi că avem nevoie. Fiecare avem nevoi diferite. Dacă avem nevoie de iertare, Biblia ne spune că iertarea se capătă prin credință. Dacă avem nevoie de mântuire, mântuirea se capătă prin credință, pentru că, uitați de la, tot în capitolul 4, vă rog să ne uitați, în capitolul 4, de la versetul 13, la fel, tot subtitlul, ne spune foarte frumos, moștenirea vine prin credință. Totul vine prin credință, iertarea prin credință, moștenirea vieții veșnice vine prin credință. Nu trebuie să facem nimic din faptele legii, faptele legii care le fac oamenii, care le face lumea, crezând că prin faptele lor, prin puterea lor vor fi mântuiți. Biblia ne spune că noi nu putem să mutăm niciun pai, nu putem să adăugăm nimic fără de ajutorul lui Dumnezeu. De aceea să ne rugăm în rugăciunea aceasta pentru biserica care suntem noi. Ce avem de trebuință? Avem nevoie de iertare, să cerem lui Dumnezeu prin credință. Să nu îi cerem lui Dumnezeu, Doamne, ce să fac ca să fiu iertat? Dumnezeu ne spune în seara aceasta prin cuvântul Lui, trebuie să crezi. Doar trebuie să crezi și Dumnezeu ne iartă. Cei care au nevoie de mântuire, noi care, cum ne îndeamnă și Biblia, care zicem că suntem tari și stăm cât de cât în picioare, să ne rugăm pentru cei care sunt în întuneric. Să ne rugăm ca Dumnezeu să-i scoată la lumină. Dar totul se întâmplă prin credință. Și cei care sunt în întuneric au nevoie de credință și așa vor fi scoși la lumină. Noi care socotim că suntem în lumină, să credem că Dumnezeu mai poate și mai vrea să scoată la lumină. Așa cum a fost și lucrările prin Duhul Sfânt, că Dumnezeu mai cheamă oameni. E cel mai îmbucurător sentiment când îl auzim. Cred că așa sunteți și dumneavoastră, cum am fost și eu. Când am auzit că Dumnezeu mai cheamă oameni la mântuire, mai vrea să vină oameni în împărăția Lui. Dumnezeu încă are ușa deschisă. Și noi știm că ușa este El. Deci El este încă deschis, este încă deschis pentru a mai accepta oameni în împărăția Lui. Totul se întâmplă prin credință. Dacă doriți, haideți să ne ridicăm în picioare. Așa cum se spunea, ne rugăm pentru biserică. Fiecare de ce are nevoie. De ce ne pune Duhul Sfânt în minte? Atâtea motive ar fi. Dacă ar fi să le enumerăm, ar dura mult. Dar ce ne pune Domnul pe inimă? Să ne rugăm și Dumnezeu să-și facă lucrarea. Înainte să mergem mai departe, vreau din nou să întreb, pentru că frații mei și surorile mele să cuvine, dacă Dumnezeu e bun cu noi, noi să avem urechi să ascultăm ceea ce ne vorbește Dumnezeu. Dacă a mai fost ceva din partea Domnului să se spună. Să ne smerim. Pentru că bun e Dumnezeu cu fiecare dintre noi, frații mei și surorile mele. Dacă fiecare dintre noi am fi înțeles harul deosebit de mare, deosebit de măreț care îl are Dumnezeu pentru fiecare dintre noi. Chemarea care ni s-a făcut fiecăruia. Prețul care s-a plătit pentru fiecare. Dacă am înțeles măcar lucrurile astea, frații mei și surorile mele, o clipă n-am mai sta în rătăcire.
O clipă n-am mai sta în lucrurile care ne despart de Dumnezeu. O clipă n-am mai zăbovit departe de Domnul. Și ori de câte ori s-a spune, este timp de rugăciune la casa de rugăciune, aș fi primul acolo. Ori de câte ori s-a spune, acolo este un loc unde să strâng copiii lui Dumnezeu. Aș fi primul care a ajutat năvală să fiu acolo. Și de ce, frații mei și surorile mele, pentru că doar în prezența lui Dumnezeu găsești mântuirea sufletului. Doar în prezența lui Dumnezeu găsești acea eliberare de care ai nevoie. Doar în prezența lui Dumnezeu găsești acea cercetare care te face pur și simplu să simți că zbori. Să simți că cu adevărat Hristos a lucrat în viața ta. Să simți că tu nu mai faci parte din lumea aceasta. Trăiești în lume pentru că Domnul ți-a rânduit un număr de zile, dar tu ai ochii ațintiți la Cel ce te va răscumpăra într-o bună zi. La Cel ce va veni să-și ia biserica. Și tu l-aștepți. Pentru că tu ești mireasă și îți aștepți mirele împodobită în straiele de nuntă, lăudat să fie Domnul. Aleluia, amin. Împodobită, gata pentru mine, că vine să-și ia mireasa. Și când Domnul m-a chemat și când Domnul te-a chemat, ți-a dat o aină sfântă, o aină albă, imaculată. Și ți-a spus, Domnul, păstrează așa cum ți-am încredințat-o. Păstrează așa cum ți-am dat-o. Și tot Domnul te-a sfătuit și m-a sfătuit. Știu că nu poți, dar eu sunt lângă tine. N-a spus Domnul, voi fi cu tine până la sfârșitul viacului. Așa ne-a spus Domnul, frații mei și surorile mele. E promisiunea Domnului Iisus Hristos. Iar eu trebuie să cred. Vorbea fratele despre credință. Pentru că frații noștri ortodoxi merg la ceva ce pipăie, ce sânte, ceva ce vrea ei atunci, momentan. Dar credința este o încredere neclintită în lucrurile care nu se văd, frații mei și surorile mele. Căci niciunul dintre noi n-am văzut pe Domnul Iisus Hristos, dar îl simțim mereu în fiecare clipă din viața noastră. Că e lângă noi, e cu noi și ne poartă pe brațele sale. E bun Dumnezeu fiecare dintre noi să fie Domnul. Și mulțumim că l-avem ca tată, l-avem ca mamă, l-avem ca frate, l-avem ca prieten. Este totul pentru fiecare dintre noi, slăvit să fie Domnul și glorificat să fie El în vește veci. De aceea, frații mei și surorile mele, se cuvine ca atâtea zile cât mai avem fiecare dintre noi și nu știm care sunt și câte sunt. Nu știm nici unul dintre noi să-L slujim. Am vrea în continuare să mai stăm înaintea Domnului și tot frață va lăuda pe Domnul cu o cântare. Iar după această cântare, fratele Elvis ne va motiva la următoarea rugăciune și Domnul să fie slăvit în toate. Așa cum vă spuneam la început, cred că o să fim îngăduitori, frații mei, dacă în seara aceasta, dacă ne vom duce, să zic, undeva către 9, către ora 10, Amin. Domnul este. Pentru că știți, acum vă iau și eu, știți, cu cuvântul cu ceea ce este scris și vorbesc fraților, surorilor și știți că mai mult face o zi în curțile Domnului decât 1000 în altă parte. De aceea mă sfătuiește Domnul prin cuvântul acesta și te sfătuiește și pe tine, frate și soră, măi omule, pune preț pe timpul care îl petreci în prezența mea. Amin. Amin. Știți, 1000 de zile sunt aproape 3 ani. 3 ani. Aproape 3 ani. Și până când o zi, faceți diferență. Faceți diferență, frații mei și surorile mele. Cât prețuiește o zi pe care o petreci în prezența Domnului, o oră în prezența Domnului, decât 1000 de zile în altă parte. Mult de tot. Slăvit să fie Domnul. Frații noștri, iar apoi fratele Elvis, Domnul să dea putere. Mama.
Schimbă-mi inima, fă-mă mai bun, mai real, mai sfânt, mai adevărat. Schimbă-mi inima, fă-mă mai bun, mai real, mai sfânt, mai adevărat. Tu ești onorat, iar eu sunt tu. Fă-mă să strâng doar o tine. Schimbă-mi inima, fă-o ca la ta. Schimbă-mi inima, Doamne, te-aș ruga. Schimbă-mi inima, fă-mă mai curat, mai real, mai sfânt, mai adevărat. Vedeți-mă pentru noi, ne iubim Domnul și te slăvim. Slavă lui Dumnezeu. Amin. Fața lui Dumnezeu să ne binecuvânteze. Amin. Binecuvântat să fie Domnul nostru. Amin. Binecuvântat să fie Împăratul Împăraților. Amin. Recuperator, răscumpărător de suflete. Paragober în afacție. De putere, Doamne. Am avut aseară un vis și cred că e din partea Domnului. Și vreau să vi spun. Era un robinet care nu puteam să-l opresc. Curgea o apă curată. Și ziceam, Doamne, unde va fi? Și cred că e în locul acesta. Amin. Frații mei, izvorul curge și curgea o apă așa de curată. Dar noi trebuie să ne adăpăm. Orice se face în seara aceasta, cântare, cuvânt, îndemnurile, dacă noi venim și ne adăpăm în izvorul acesta, vom pleca schimbați, transformați, eliberați de orice legătură străină. Știți că noi așa de repede ne legăm singuri? Prin gura noastră, prin viața noastră. Așa bucurie nu poți să mai întâlnești. Prezența lui Dumnezeu inundă inimi. Aleluia. Vine să urlu. Aleluia. Nu este mare bucurie. Simt prezența lui Dumnezeu în izvor care curge izvorul. Și trebuie să venim să ne adăpăm, credeți-mă. Dumnezeu e prezent și prin cântare. Trebuie să venim înaintea Lui să ne adăpăm. Pentru că vine și diavolul și zice prea multă cântare, prea multe îndemnuri de rugăciune. Dar seara aceasta nu te vei mai întâlni. Oricare ai fi, în seara aceasta e seara pregătită pentru tine și pentru mine. Depinde de tine și de mine dacă ne adăpăm. Și Dumnezeu să binecuvinteze. Și mai era și o apă. Și era și o apă tulbure. Era câteva categorii de oameni. Unii stăteau nepăsători. Și atunci am intrat în apă aia și am prins câțiva pești. Și spunea lui soția mea, aruncă în plasa ca să bag peștii acolo. Și am zis, Doamne, seara aceasta este și o apă tulbure, care nu e de partea ta. Era o categorie de oameni stătea nepăsători și au plecat, dar unii cred că e apa vie. Apa vie care este Iisus Hristos, Domnul. Și mai mi-a arătat ceva. O casă la un frate. Și așa de frumoasă casa, ca un castel era. Ca cum e prin Dubai, niște turnuri mari. Și mă miram așa și ziceam, Doamne, mare ești Tu, Dumnezeule. Și rubinetul ăsta, frații mei, curgea o apă rece și curată.
și nu puteam să opresc. Și Dumnezeu vrea ca în seara asta, oricare ai fi, dacă zătează cineva să vină, unde? La izvor. Care este izvorul? Iisus Hristos. Robinetul suntem niște noi, poate, dar apa care curge este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și vrea ca să ne adăpăm în seara aceasta. Cuvântul lui Dumnezeu are putere. Cuvântul lui Dumnezeu poate să rupă orice legătură. Și poate să te facă să fii liber în Hristos, Domnul. Dumnezeu vrea să te atingă. Și aș vrea să intru și eu în cuvânt câteva lucruri. Vreau să citesc cuvântul din Matei 22. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a făcut nunta fiului său. A trimis robii săi să cheme pe cei poftiți la nuntă, dar ei n-au vrut să vină. A trimis iarăși alți robi și le-a zis: spuneți celor poftiți, iată că am gătit ospățul meu, șruncile și vitele mele cele îngreșate și au fost tăiate, toate sunt gata, veniți la nuntă. Dar ei, fără să le pese de poftirea lui, au plecat unul la olta lui și altul la negustoria lui. Ceilalți au pus mâna pe robi și i-au bătut joc de ei și au omorât. Când a auzit împăratul s-a mâniat, a trimis oștile sale și a nimicit pe ucigași și aceea și ars cetatea. Atunci a zis robilor săi: nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrenici de ea. Duceți-vă la răspândiile drumului și chemați la nuntă pe toți aceia pe care îți veți găsi. Iertați-mă. Robii a ieșit la răspândie și au strâns pe toți aceia care i-au găsit, buni și răi, în odaia ospățul de nuntă și au umplut de oaspeți. Împăratul a intrat să vadă oaspeții și a zărit acolo pe un om care nu era îmbrăcat în haina de nuntă. Prietenii, a zis el, cum de-a intrat aici fără să ai haina de nuntă? Omul acela a muțit. Atunci a zis împăratul, a zis slugilor săi: legați-i mâinile și picioarele, luați-l și aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Căci mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Amin. Până aici cuvântul Domnului. Nu vreau să fiu lung și eu câteva lucruri. Așa zice noi penticostali și după aia nu ne mai oprim. Doamne, milă de noi și ajută-ne să nu mai mințând de aici, Doamne. Să fim creștini, nu penticostali. Poate mă încadrez și eu în penticostal. Este adevărat că cuvântul acesta este foarte minunat. Împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat. Dumnezeu, când a venit în lume, a venit la ai săi. Și ai săi nu l-au primit. Știți că poporul Israel a fost alesul. A trimis Dumnezeu, a venit la ei și nu l-au primit. Dar în Evanghelia după Ioan zice: tuturor ce l-au primit le-a dat dreptul să... A venit la ei și așa nu l-au primit, dar tuturor ce le-a dat drept, ce l-au primit le-a dat dreptul să facă copii ai Lui. Amin. Dumnezeu a trimis, l-a venit la poporul Israel, poporul l-au respins, că nu credea că este un Dumnezeu, un Fiul Său. Dar s-a îndreptat spre neamuri. Frații mei, cuvântul a fost, este și va fi actual pentru noi. Împărăția lui Dumnezeu este aproape. Împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de noi. Împărăția lui Dumnezeu este în lăuntrul vostru, nostru. Dar noi nu suntem vrenici de ea. Dar avem unul care ne-a făcut vrenici. Care este Iisus Hristos Domnul. Care a biruit toate luptele. Eroul din Golgota. A biruit toate luptele și spune: putem și noi să biruim prin El. Uitați-vă cuvântul acesta că Dumnezeu spune că în împărăția Lui trebuie să porți o haină. Ca să poți intra în împărăția Lui Dumnezeu, trebuie să ai o haină. Și cum putem noi să avem haina aceasta? Spune că a intrat împăratul care este Dumnezeu Tatăl. Și Fiul Său a dat un ospăț. Știm că va fi o nuntă. Și nunta aceasta toți care poartă o haină acum. Și aș vrea să mă întreb pe fiecare în parte de la mine: cum este haina ta? Mai ai haina care ți-a dat Dumnezeu?
Cum este aina ta? Ți-ai păstrat-o curată? Ca să poți să beneficiezi și să beneficiem toți împreună la nunta mielului. Frații mei, Dumnezeu face o invitație în seara aceasta prin un păcătos ca mine. Poate că n-ai haina mântuirii și poate că vii la adunare de multă vreme și poate că zici că vine niște frați și vrei să vii aici și vii la adunare și frecventezi. Sau stai ca o categorie de oameni nepăsători, nu faci nimic pentru Dumnezeu și te lași așa adus de val. Te întreabă Dumnezeu, vrei să ai o haină ca să poți intra cu mine la nuntă? Amin. Frații mei, Dumnezeu cheamă oameni la mântuire și spune, veniți toți cei trudiți și împovărați și eu vă dau dihnă pentru sufletele voastre. Nu mă irosi. Chemarea lui Dumnezeu care ți-o face Dumnezeu prin Duhul Sfânt și prin cuvântul Lui care te cheamă. De multă vreme te cheamă Dumnezeu să te întorci la El și să îți schimbi viața. Să ne dezbrăcăm de hainele răutății, hainele mândriei, hainele pățărnicii și să ne îmbrăcăm cu hainele. Știți care este haina care Dumnezeu trebuie să o îmbraci în seara aceasta? Sunt două suflete care trebuie să ia haina mântuirii. Frații mei și oricare și pentru noi, pocăiți, haina reprezintă să o îmbraci, este așa neprihănirea, sfințenia și adevărul. Sunt trei lucruri importante pentru fiecare dintre noi ca să poți intra în împărăția cerurilor. Neprihănirea, adevărul și sfințenia. Și vei fi îmbrăcat și voi fi îmbrăcat. Și atunci mai există și o carte a faptelor. Și aș vrea să mai citesc ceva și vreau să mă opresc și vreau să las frații mei. Frații mei, este important că trebuie să avem haina mântuirii curată. Poate că ți-a rupt-o diavolul sau te-a pisurat și s-a pătat. Este sângele mielului cel divin care a curs acum 2000 de ani și poate să curgă și astăzi, să spere, să se facă curată, pentru că Iisus Hristos este Domnul. Te-ai jucat cu Dumnezeu și m-am jucat de multe ori. Și apredos temene hedifanios. E vremea când trebuie să fim serioși și să fim oameni pe care pocăinței. Dacă Dumnezeu ne-a dat viață și suflare și seara aceasta să fie pentru noi o seară de aducere a mintei, o seară de pregătire, ca să vă intrăm, uitați-vă în locul acesta binecuvântat. Frații mei, care a respins chemarea și perigotofanie, a zis Dumnezeu, prietene, cum ai intrat în locul acesta, în seara aceasta? Acum ai intrat aici. Și ăsta este un atelier de prelucrare a sufletului. Un atelier în care Duhul Sfânt al lui Dumnezeu taie și rupe, te mântuiește și face, să ai putere să fii un om al lui Dumnezeu. Rupe legăturile, te vindecă. Ai intrat în seara aceasta aici, dar trebuie să pleci un om cu o haină albă. Știți că în cerul lui Dumnezeu se poartă numai albul? Nu se poartă negru, albastru nu, numai albul. Albul reprezintă faptele neprihănite, curățenia, sfințenia, puritatea lui Dumnezeu. Vrea Dumnezeu să aducă, nu vrea să fim ca prietenul acesta. Prietene, cum ai intrat în locul acesta? Știți că el a irosit timpul, a respins chemarea lui Dumnezeu. I-a dat Dumnezeu vreme. Poate că el a avut haina, dar s-a coborât la Irion. Și când s-a coborât la Irion, la păcat, la plăcere, diavolul l-a dezbrăcat și l-a făcut gol. E vremea în care să te storci cu fața către Dumnezeu. E vremea în care să strigi către El. Izbăvește-mă, Doamne! M-am jucat cu Tine de multă vreme, dar vreau să vă voia Ta, Dumnezeule, să lași cuvântul Tău să curgă. Frații mei, cuvântul lui Dumnezeu este în seara aceasta. E un izvor care curge. Să nu lăsăm să treacă pe lângă noi. Și vreau să vă spun ce se va întâmpla. E un cuvânt mai dur, dar ăsta l-am din partea lui Dumnezeu. Frații mei, pentru oricine a respins chemarea,
pentru orice a respins haina mântuirii. Va fi o soartă grea. Cuvântul lui Dumnezeu, Dumnezeu este dragoste, bunătate și puneași frații, dar este și dreptate. El va judeca morții, nu cei vii, morții. Și vreau să vă spun ceva și voi încheia. Cuvântul lui este viață, cuvântul lui este bucurie, cuvântul lui este mâncarea sufletului. Fiecare dintre noi avem nevoie de cuvântul acesta, cântarea, să coboare Dumnezeu la mijlocul laudelor, în mijlocul laudelor, să coboare Dumnezeu. I-am spus noi lui Dumnezeu în rugăciunile noastre și am strigat către El. Dar acum, cuvântul acesta e o sabie care taie și desparte omul cel vechi de omul cel nou. Uitați-vă pentru cei ce au respins chemarea când au fost în viață. Frații mei, am citit atâtea ori cuvântul acesta și toți ați citit. Și poate că asta e înțelepciunea de la Dumnezeu care am primit-o, sau poate că o fi doar un gând al meu. Morții vor fi la judecată, iar cei ce ador, ăia nu mai vine la judecată. Și aș vrea să vă citesc, ca să nu greșesc. Apocalipsa, capitolul 20, de la versetul 10, de la 11. 10, ca să nu... Și diavolul care a înșelat a fost aruncat în iazul de foc și de pucioasă, unde este fiara și prorocul mincinos. Și vor fi munciți zi și noapte în vecii vecilor. Apoi am văzut un scaun de domnie mare alb și pe cel cedea pe el pământul și cerul au fugit dinaintea lui și nu s-a mai găsit loc pentru ele. Și am văzut pe morți mari și mici, stând în picioare înaintea scaunului de domnie. Niște cărți au fost deschise și a fost deschisă o altă carte, care este cartea vieții și a morții. Fiți atenți! Și au fost judecați după faptele lor, după cele ce erau scrise în cărțile acelea. Mare a dat înapoi pe morți, care erau în ea. Și aici vreau să fiți atenți. Moartea și locuința morților au dat înapoi pe morții care erau în ele. Fiecare a fost judecat după faptele lui. Și moartea și locuința morților au fost aruncate în iazul de foc. Iazul de foc este moartea a doua. Oricine n-a fost scris în cartea vieții a fost aruncat în iazul de foc. Amin. Dragii mei, și aici vreau să subliniez. Oricine n-a fost scris în cartea vieții. Morții au fost judecați. Zice în Efeseni, capitolul 2, nu știu care reamintea un frate Cosmin, dacă nu, voi erați morți în greșelile și păcatele voastre care trăiați odinioară. Morții și locuința și marea, câți oameni au murit în necaz? Câți? Mulți! Moartea și locuința și diavolul au fost aruncate în iazul de foc, care este moartea a doua. Uitați-vă la Daniel, capitolul 12. Nu vreau să mai citesc, dar aș vrea să fiu un om, să plictisesc sau să... Daniel 12 zice acolo: și tu, Daniele, du-te să te odihnești până când va veni sfârșitul și după aia te vei scula iarăși. Și asta am citit așa în Doamne. De ce? Morții vor fi judecați? Care morți? Că toți murim. Moarte fizică? Frații mei, nu. Oamenii care au murit, spune în salm, fericiți, nu. Scumpă este moartea celor iubiți de El. Dacă noi am murit în păcat și n-am făcut un legământ cu Dumnezeu și nu ne-am împăcat cu Dumnezeu și nu ne-a schimbat viața, suntem morți. Și morții vor fi judecați după faptele care erau la fiecare dintre noi. Există o carte de aducere aminte, există și o carte a vieții, există și o carte a faptelor noastre. În fiecare zi se va scrie. Spune că unde vermele nu moare, niciodată nu moare. Pentru ce? Pentru o jurătură, pentru o șmecherie, pentru... Nu se merită să pierdem cerul, nu se merită să ne ducem în iad, unde nu mai există. Și îți pare rău că ai venit la adunare și n-aș vrea să vă sperii. La oricare, Doamne iartă-mă, depărtează orice gând de înălțare, la oricine, de fapt la câteva suflete le-am predicat Evanghelia în aer liber și am spus: mă, omule, dacă în sala asta se va închide cartea vieții și vei muri,
vei pleca în iad. N-a trecut multă vreme și ăsta a fost la Bauștel, avea 29 de ani și a căzut în cap. Cum era acolo pe un bloc, ei spărgeau și stătea așa el retras. Și a mers acolo și a căzut în cap și a murit și frasul așa de tulburat și înjura pe Dumnezeu. Doamne, nu-i ține seamă. De ce? Nu există Dumnezeu. Dar Dumnezeu i-a vorbit într-o seară ca aceasta. Da. Omule, dacă vei muri în seara asta, sufletul tău se va întâlni cu Dumnezeu și atunci tot ce ai făcut și ce ai făcut în ascuns și gândurile se amintea de gânduri, vom fi judecați după faptele noastre. Dacă ești în seara aceasta și ai nevoie ca să vii în fața aici, sunt frați binecuvântați, te rog frumos în numele Domnului Iisus să vii în față, care Dumnezeu poate să schimbe și Dumnezeu să scrie numele în cartea vieții și într-o zi să zică Dumnezeu, Constantine sau Florine, ești aici, vii noi și intră în împărăția Stăpânului. Veniți binecuvântați Tatălui meu de moșteniți împărăția care v-a fost pregătită de la întemeierea lumii. Dar dacă nu vrei, e treaba ta, eu mi-am făcut datoria, pentru că așa am avut și visul acela de noapte din partea lui Dumnezeu. Două suflete care trebuie să se împace cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu i-a dat timp să se pocăiască, i-a dat vreme să se pocăiască și cuvântul Lui se adresează în seara aceasta către tine, omule. Nu mai amâna, nu este timp, nu mai este timp să renunți. Și oricare te-ai jucat cu Dumnezeu și poate că nu mai ai haina, te rog frumos să vii înaintea lui Dumnezeu să spui, Doamne, primește-mă ca pe fiul risipitor și Dumnezeu care este în dur, aduceți-i haina și i-a dat haina, i-a dat inelul, i-a dat încălțămintea. Așa să te recunoști, poate că ai rista brodoșpana la gadevelia, ai risipit harul lui Dumnezeu, ai risipit, întoarce-te, tânărule, tânără, întoarce-te! Cuvântul Lui se adresează în seara aceasta. Nu mai amâna și nu mai amâna și nu mai respinge. Iisus Hristos îți face o invitație, ție personal, să vii la El, ca să primești haina, ca să-ți dea inelul. Există cerul și pământul va trece, dar cuvântul lui Dumnezeu viac nu va trece. E vremea în care să te întorci cu fața spre El. E vremea în care să schimbi viața, să-i o dăruiești. Fiule, dă-mi inima ta și ochii tăi să găsească plăcere în căile mele, spunea cuvântul Evanghelia Solomon. Frații mei, e vremea să punem păcat, să punem stop păcatele noastre, cum i-a zis Daniel când s-a dus la Nebucadețar. Pleacă-ți sfat, pleacă-ți sfat, pleacă-ți sfat și pune capăt păcatelor tale și rupe cu nelegiurile. Harul, să ridică harul în picioare. Deci harul Dumnezeu care aduce mântuirea a fost pentru toți arătat, care este Iisus Hristos. Ne învață să o rupe cu păganitatea și cu poftele lumești și să trăim de acum în viață cumpătare și așteptând și grăbim venirea mirelui. Știți că noi trebuie să grăbim venirea mirelui cu viața noastră dedicată Lui. Dumnezeu să vă binecuvinteze și iertați-mă că m-am lungit prea mult. Dumnezeu să vă binecuvinteze și aș vrea să mai facem o rugăciune. Și vreau să facem o rugăciune, Doamne, și vreau să ne rugăm pentru cei nemântuiți din țara aceasta, că știu că două suflete trebuie să se împace cu Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este drept, Dumnezeu este sfânt. Șpalagadia! Scriu astea, Domnul! Șpalagadia! Să rupă legături, să rupă lanțuri. El este Dumnezeu Dumnezeilor, care rupe legăturile, rupe lanțurile, să rupă lanțurile, să cadă la pământ. Aleluia! Aleluia! De aici, măi, frații mei, când vor veni frață, noi nu ne rugăm doar în ziua aia ca Domnul să lașă har și binecuvântare, cercetare, eliberare și vindecare. Noi stăm înaintea Domnului dinainte în rugăciune ca Domnul să lucreze prin robii Săi și să te folosească. Și cât de frumos este să faci lucrurile astea. Pentru că Dumnezeu care e bun ascultă rugăciunea și în dragostea care o are și bunătatea față de noi, frații mei, mângâie sufletele noastre.
Nu ne-a mângâiat Dumnezeu până acum. Nu ne-a vorbit Dumnezeu până acum. Nu ne-a îndreptat Dumnezeu până acum. Ce îmi rămâne mie de făcut să ascult? Ce îți rămâne ție de făcut să ascult, frate și soră? Și odată cu ascultarea să și împlinesc. Că nu-i doar de ascultat și după aia nu împlinesc. Să ascult, să împlinesc și să trăiesc în viața mea lucrurile lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul și binecuvântat să fie în veci de veci. Dumnezeu să dea putere cântăreților săi în seara aceasta. Amin. În seara aceasta vom proceda în felul următor, pentru că avem doi frați care vor avea un mesaj din partea Domnului pentru fiecare dintre noi din locul acesta. Vom împărți grupurile de cântări, ca să zic, frații, surorile, grupul în două părți, adică unii acum, dar și ăștia din prima tabără de cântăreți vor fi și între frați slujitori. Vom asculta câteva cântări, apoi vom avea un frate care ne va transmite mesajul care Domnul l-a pus pe inimă, iar din nou vom avea cântări și din nou un alt frate care va continua cu slujirea prin cuvântul lui Dumnezeu și lăudat să fie Domnul. Pentru început vom lăsa grupul care va lăuda pe Domnul cu o cântare, apoi după grup, frate Daniel, individual, Domnul să-l binecuvinteze, va lăuda și pe Domnul cu o cântare. După fratele Daniel lăsăm și pe sora Adriana să laude și ea pe Domnul cu o cântare. După sora Adriana lăsăm și pe fratele Beni Matei să laude și el pe Domnul cu o cântare. Iar apoi, după fratele Beni Matei, lăsăm și pe surioara noastră Daria, Domnul să o binecuvinteze. Iar după sora Daria, ascultăm cuvântul pentru început în fratele Neluțu, Domnul să-l binecuvinteze. Și apoi vom continua din nou cu o serie de cântări și din nou cu slujire prin fratele Darius, care va